Nu pot spune că a existat un singur moment definitoriu anul acesta. Mai degrabă m-am bucurat să văd că atrag oameni cu aceeași energie pozitivă. Am avut pacienți deschiși, încrezători, recunoscători, iar asta face ca fiecare zi la clinică să fie o experiență frumoasă. Ca să rezum, aș spune că cel mai important lucru din acest an a fost confirmarea că relația cu pacientul contează la fel de mult ca tratamentul în sine. Ca medic stomatolog și mamă, fiecare zi cere atenție, răbdare și decizii importante. Așadar, odihna înseamnă mai mult decât ore de somn. Înseamnă să mă trezesc cu mintea limpede și cu energia de care am nevoie, atât pentru pacienții mei, cât și pentru băiețelul meu de aproape 2 ani. Mi-a plăcut ideea campaniei încă de la început. Mi s-a părut o idee foarte frumoasă și diferită. Rezonez cu mesajul ei pentru că și eu cred că, indiferent de profesie, avem nevoie de odihnă ca să putem avea grijă de ceilalți și să fim cea mai bună versiune a noastră în fiecare zi. Mi-aș dori ca România să viseze la sănătate, să avem grijă de sănătatea noastră înainte să apară problemele, iar odihna să fie privită ca o parte esențială din acest proces.